Salutare și bine! Au. Nu mă lași pe mine să fac asta? Nu. Da, ce slab că te băteam. Ce slab. Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi suntem cu Luca. Ce, mă? Poți să zic Luca? Nu. Dacă vrei să spun. Dacă nu vrei, zi-mi Iosif. Nu-mi place Iosif. Atunci zi-mi Andrei. Nu-mi place Luca. Spun Andrei. Unde ești tu? Astăzi ne jucăm pe cel mai mic miraj din lume. Ia-o-să-l. Ai tu cel mai mic? M-ai văzut, bro? Nu mai văzut, bro. Ah, dacă străgeam în cap. Îmi pare rău că n-am mai postat. Chiar îmi pare rău. Da, nu pasă deloc. Da, deci, chiar îmi pare rău că n-am mai postat. Nu a fost vina mea. E vina lui Andrei, m-a sequestrat în casa lui, în pod. Ce, mă? Ce auzi, mă? Nu-mi dai instant mie și tu mai dat. Vezi că m-am antrenat să te bat. Te-ai antrenat pe mapa asta. Nu pe mapa asta. M-am antrenat cu Deagle. Cu Ah, Deagle. cu Deagle. Ăsta am arma ta pe 9. Ok. Max round 24. Ok, deci avem 20. Dar te știi unde sunt, zici, nu mai pot. Ok, hai că vin să te bat. Să știi că folosesc... Avem voie și B? Da. N-ai cum direct mai văzut, direct mai... Aici zici? Ești în vizorul Bă, meu, și ce problemă? Care-i problema? Știu cum mai văd. Mă, și ce problema? Care? Și vedeam numai cutia, nu vedeam pe tine. Te vedeam numai cutia. Eu îți vedeam capul, dar îți răgeam ca dobitocul. Eu nu vedeam nimic, numai cutia. E problema că harta asta e prea mică și mă auzi de oriunde aș fi. Și în B, dar... Oricum n-am nicio armă. Deci degeaba... Oricum nu te luăm. Da, degeaba te duceai. Că nu mă duceam, mă duceam așa, să mă plimb. Ok, și în B, dacă m-aș duce, mai știi unde sunt. Pe aici o să te aud pe oriunde mergi. Păi asta e problema, știi să merg cu shift-ul. Mamă, mergi cu shift-ul tot ăsta. Da, și vezi că aici e că merg foarte încetul. Cu shift-ul. E B, omul meu. Eu sunt B. Nu țip. Vezi ce încet. Și mai dă repede. Activated the bomb. Am activat bomba. Ce părere ai despre am activat bomba? Am crezut că să zici că am activat. Eu nu sunt grădinar, mă. Eu nu sunt grădinar. Ok, Ce ești? vezi că m-am dus B. Copilaș? Da. Vezi că m-am dus B. Da, știu că vin pe acolo. Dacă vineam prin palas, Și ce dacă veneam prin palace? păi nu știi, îți dădeam pe la spate. Nu, că ai tropotit cam tare. Ce-o fotit. Păi așa se spune, când mergi prea tare, se aude tropotit. Tropăit, tropotit. Tropotit. Ce-și chestia? Mă, ce să fac acesta?
gata, m-am dus B. Ia zi mai zic cum am să puțin. Da? Unde vin? Sunt A. Ești A și eu aud aștia din B. Și ce cauți din B? Eu sunt Păi zis că mergi B. Păi și ce? Poate merga. Bă, nu mai înțeleg unde ești tu, bro. A, uite. Am mai invit dacă nu știi. Nu plantez sniper. N-am știut că nu eram în zona. Nu mai știu unde sunt. Deci m-am dus în A, deci am fost în A, m-am dus în B și m-am dus în rășină. Tot am murit. Gata, mă, de data asta merg. Îi omorâm și după plecăm acasă. Așa a spus Canterul. Eu nu știu de ce am încredere în tine, bro. De ce am încredere în tine? După plecăm acasă, mă, așa au zis. Deci eu sunt obișnuit să spun că el ce mergem B când zice B. Bine. Păi și ce? Dacă spun acum că mă duc în A, mă crezi? Te duci în Mă duc în AB. AB, mă duc în AB. Mă duc în ABC. Mă duc în ABC. A, B, C. Nu, ce mă speria. Ce părere ai despre Deci am citit istorie și m-am uitat în sus. Că acolo ai fost ultima oară. ultima oară? Nu, e adevărat. Bă. Hai, bro, nu Și am mă zis pot că nu mă duc pe acolo și am zis hai să stau în A. Și am zis crede-te. Și mai, dar tu stai prea mult în T. Păi și ce? Așa sunt eu stau prea mult. Nu, mi se vede în bomba. Auzi bomba. În umbra. Cel mai liber site. Și cam mult știi. Te-ai văzut că au schimbat bomba? Acum are albastru pe ea. Bă, de la soare, dacă mă uit, pare un pic așa. Da, mă, dar-i schimbat. Nu, dar au soarele, liniile alea albastre pe ea. Păi, pare textură faină. E texturată. E texture pe ca pe Minecraft. Deci eu de obicei știu mapa asta, că e prea mică, nu sunt obișnuit cu aștia mici. Nu o suport Deci aia dacă îmi dă mică. în următorul video, În următorul video. dacă îmi dă în următorul video prin cu o mapă din asta mică, eu mor. Mai ales dacă îmi dă asta. Păi da, nu e, că aici e doar de 1v1. Da. Au zis că te ia numai codrile. Au zis că nu ne ia și codrile. A zis ăștia la glumă. Au zis că îi place de tine. Nu jur. Sunt mai calm. Adică cu minte, nu calm. Da, ești cu minte rău tare. Îmi place. Bă, sunt mai cu minte decât voi doi. Asta contează. Da, mă, dar asta le place la oameni, să fim bad boy și să-i înjurăm pe toate. Bad boy, bad boy.
Ce, unde tragi, mă? Nu, what? Deci, am zis, bă, trebuie să fii acolo și am tras random. Nu te cred. Let's make this right as rain. Ce mai mare noroc. Bă, știam că nu ești mă acolo sus. Știam că nu ești în palat, bro. Și nici mi-am luat armură, nu o să-mi iau te în rost de Telescop. tecu. Am uitat să-mi iau. Da, poți să-i dai refound. Dar ce am? Da, chiar. Și... Uitai, el uită. Da, mă, verbo. Verbo to be. Yes, yes. Ma. Dacă joci cu Deagle-ul ăla de mă nervează. Mamă, dar ce fac ravagii cu Deagle-ul? Vezi că Vezi tu m-am mă, poate că te camera să te bat. Ba, nu? Nu mi-ai dat chiar așa mult damage. Vă zic, mapa trecută. A fost Ah. 10 pe. Go, go, Deci, go! am mai făcut și eu ceva. Ai făcut. Vai, dragul mami, a făcut ceva. După 5 ani. Deci ai dat și flash și bombă pe A și tu vii pe ales. Te spamezi. Deci nu-ți văd. Right on. Eu nu te văd de acolo. Ce faci? Aia am și... În fine, tu n-am bani, e sărac. Runda decisivă, ia uzi. De data asta o să vii pe B, o să mă dai un cap mare și... Come on, chop, chop! Ai dat cumva de foi? A meu plantează. Dar direct cum ai ieșit, direct cum ai dat. Și am vrut să dau și grenada acolo. Aici o flash, pe ce și eu. Deci am avut. N-am ce spune, bă, n-am ce spune. There you go. N-ai Ociu de șoan, cel mai procente de lovitură de cap. Ce mai cap ți-am tușit. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă vreți să... Oh, hack-uri. Da. Dacă vreți să-l mai trolez pe Andrei cu hack-uri, scrieți-mi în comentarii.